Salutare, dragi elevi! Suntem la lecția de fizică. Tema lecției de astăzi este conductoare și izolatoare, de la pagina 65, și fenomene electrice în atmosferă, pagina 74, adică lecția este compusă din două părți. Hai să ne oprim la prima parte, conductoare și izolatoare, care se află la pagina 65. Deci, după cum vedeți, la începutul acestei teme se află termenii cheie: conductor, izolator, electroscop și electrometru. Deci acești termeni cheie trebuie voi să-i scrieți în caiță cu exemple respective. Exemple pentru conductor, exemple pentru izolator, ce este la electroscop și ce este acela electrometru. Deci până la lecția precedentă, deci noi am vorbit despre fenomenul de electrizare. Dar nu v-am spus că, în afară de metodele de electrizare care le cunoașteți voi, mai există și mașina electrostatică, iată, care este în acest desen. Așa, mașina electrostatică este și la noi în laborator, dar din păcate noi facem lecții la distanță. Nu vă pot demonstra fizic, dar probabil când vom reveni în școală mi-ți aduce aminte și eu am să vă arăt să vedeți fizic. Deci în ce constă această mașină electrostatică? Ea permite să obținem sarcini electrice cu mult mai mari decât prin frecare. Ideea la experimentul care este la voi în carte este că să folosim un sultan, deci avem o tijă care în capăt, deci are sau foiți de hârtie, poate de pus, sau deci ață. Deci ață de lână, da? Mai multe. Așa. Și experimentul constă în aceea că tija asta inițial se face de metal și o apropiem la mașina electrostatică, iar în al doilea caz ea nu este de metal, dar va fi din plastic și iar să o apropiem la mașina electrostatică. Deci dacă noi vom apropia în primul caz când tija aceea este din metal, așa, deci vom observa că sultanul va deveni în așa formă, adică el se va electriza, dacă este tija aceasta de metal. În cazul când tija va fi de plastic și vom apropia iarăși de electrozii acestei mașini electroforice, deci sultanul va rămâne neelectrizat. Despre această mașină eu am gătit un material video care vreau să-l postez și să vedeți cum ea funcționează. Deci, iată, aici avem mașina electroforică. Așa, deci avem aici mânerile de plastic, așa, și avem două discuri, pe dânsele sunt plăcuțe de metal, avem o axă cu două periuțe prin părți, avem alte doi electrozi, care la fel sunt prin părți, așa, și uitați-vă când se face experimentul. Iar aceștia de jos, iată acesta și acesta, sunt condensatoare. Observați că un disc se mișcă într-o direcție, iar celălalt disc se mișcă în direcția opusă. Se observă, da? În desen. În rezultat, datorită frecării dintre plăcuți și aceste periuți, așa, dintr-o parte și din alta, deci, prin conductoarele acestea, deci, apare sarcină. Această sarcină se acumulează în condensator. Primul condensator, și respectiv trece și în al doilea condensator. Apoi, deși atunci când s-a atins o tensiune de sarcină foarte mare, da, la o distanță foarte apropiată, așa, deci apare scânteia, după cum ați văzut în imagine, da? Putem să dăm din nou, ca să mai vedeți o dată. Ia, observați? Observați? Asta este și în realitate. Iată ce am vrut să vă vorbesc vouă despre mașina electroforică. În privința conductoarelor. Deci,
Concluzia de la experimentul precedent este că sunt substanțe care conduc sarcinile electrice și sunt substanțe care nu conduc sarcinile electrice, da? Substanțele în care sarcinile electrice se deplasează liber se numesc conductoare. Deci, ca conductoare, deci sunt următoarele substanțe. Toate metalele, soluțiile de săruri în apă, solul, corpul uman, deci acestea sunt conductoare. Să știți că apa pură, apă absolut curată, fără săruri, ea nu este conductor. Apa conduce curentul datorită sărurilor care le conține. Despre izolatoare, de substanțele în care sarcinile electrice rămân în locul în care au fost obținute, se numesc izolatoare. Deci, ca izolator poate fi cauciuc, sticlă, chihlimbar, ebonita, masele plastice, mătasa, lemnul, uscat, deci și multe alte substanțe. În continuare vreau să vă vorbesc despre electroscop. Deci, electroscopul, iată cum este în figura 4.9, da? Este constituit dintr-o vergea metalică, iată este vergea aceasta metalică, care are la capătul inferior două foițe ușoare, așa, iar la capătul superior de sus, deci o bilă metalică. Și pentru a fi protejate foițele închise în cutia metalică, deci are două fețe de sticlă. Iată. Electroscop noi avem în școală. La lecție v-am arătat cum el funcționează și iată cum funcționează el. Deci dacă sarcina o apropiem de cel superior de bilă metalică, așa, atunci ea trece prin această vergea metalică, sarcina în jos, așa, iar aici se împarte în două părți. Se duce pe o foiță ușoară și se duce și pe a doua foiță. Aceeași sarcină. De exemplu, luăm cazul că este pozitivă. Deci vine pozitivă, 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 trece prin aici se împarte pozitivă în două părți și noi știm deja legea deci atragerii și respingerii a sarcinilor electrice, da? Se obține la noi una și aceeași sarcină, atât în partea stângă, cât și în partea dreaptă. Deci, în rezultat, aceste foițe ușoare se vor respinge. Și în dependență de cât de mare este sarcina, ele se vor respinge la o distanță și mai mare. Tot pe aceeași bază este construit și electrometru. Iată, acesta este un electrometru. Deci se spune electroscopul cu AC și cu cadran, adică electrometru. Spre deosebire de electroscop, după cum observați, el are o scară. Principiul de funcționare este la fel aceeași. Dacă apropiem o sarcină de bila de sus, deci vergeaua asta metalică ajunge aici, iarăși sarcina prin acul acesta se divide în două, atât în indicator cât și aceasta care este pe loc, da? Care este nemișcată și datorită că este una și aceeași sarcină, atât va fi pe indicator cât și pe acest suport de aici, da? Deci, în rezultat, ele se resping, că este una și aceeași sarcină, fie pozitivă, fie negativă. Deci, pentru acasă, la această parte a temei, vreau să vă propun să faceți următoarea construcție. Pentru aceasta aveți nevoie de sârmă de cupru, baloane, farfurie de unică folosință, un borcan, plastilină și folie de aluminiu. Și nu uitați de lipici, de fix și de plier sau clești, cum vreți voi să-i spuneți. Primul lucru pe care vom face astăzi este că vom lua borcanul, vom pune cu susul în jos pe farfuria noastră și vom desena cu pixul pe lângă un contur. Și cu foarte ce le tăiem. Aveți mai grijă să tăiați conturul de deasupra, nu pe dinăuntru. Atunci când puneți deasupra borcanului, să nu cadă înăuntru borcanului. Dacă totul este în ordine, înseamnă că puteți trece la etapa următoare. Avem pe masă o bucată de cupru.
Domnule Samat, vreau să-mi doi capul ca într-o formă de F, de fapt de P, fără F, acolo undeva. Exact. Iar pe desubt, adică josuri, tot ca și cum ar fi un gârlic de pescuit. Chiar dacă nu puteți și vă este foarte greu, puteți oricând să folosiți o bucată de crește, care puteți face același lucru. Iar e foarte bine, foarte frumos, e perfect. Domnule Samat, pune momentan jos bucata noastră de cupru și rog un pai. Totdeauna fuzurat, știți, da? Un pai. Un pai. Domnule Samat, trebuie să iei bucată de pai. Și acum în felul următor, trebuie să faci aici o gaură prin care să bagi paiul. Perfect. Îl băgăm aproximativ până la un sfert. Acum, plastiline. Te rog, domnule, să faci o bucată de plastiline și să pui felul de jurul prejurului acestui lucru. Plastilină, bultă. O facem în noi și fritim. E timp, zicem motor, timp. Acum, dragii mei, să vă este partea super mega interesantă. Domnule, te rog să iei niște folii de aluminiu și să-mi tai două dreptunghiuri așa micuțe. Identice, gemene. Tot exact așa arată. Două bucăți identice, gemene cupite din folii de aluminiu. Luăm cuplul de mai devreme, de data asta folosim creștere, îl vom îndrepta. Te rog frumos să iei device-ul pe care l-ai făcut. Vom mâni aici, folosind această bucată extraordinară de crește. Vom uita așa și îndoim din nou. Te rog, domnule Samat, să pui cele două folii, una lângă alta, ca și cum l-ai agățat, ca și cum ai merge la pește. Mare atenție că le băgați pe cârlic, să nu cumva să le deteriorați. Atenție să fie drepte una lângă alta, să nu fie lipite sub nicio formă. Vom pune acest device pe care tu nu l-ai gustit undeva aici. Apoi, cu această chestie ce se numește, știi cum? Bandă de izolare. Exact, vom pune de jur împrejurul borcanului pe așa. Te rog. Domnule Samat, trebuie să umpli un balon. Nu pot să umpli baloane? Ăsta este marele secret al Eugen? Am nevoie de părul dumneata să faci niște energie statică. Și după ce ne plecăm balonul de cap, bine rău, îl vom pune deasupra experimentului nostru. Nu atingem. Wow! Ai văzut, domnule? Wow! Și nici n-ating dacă observ, că n-ating, ele se iese cu apă, le observ. Asta e în privința experimentului care deja s-a făcut. Activitatea la domiciliu. Eu v-am arătat acolo de pe YouTube o plasare, cum se face un electroscop, dar iată, o altă idee o aveți la voi în carte, pagina 67. Da? Confecționează electroscop personal, un borcanaj de sticlă trece prin capacul de polietilen, un conductor cu lungime 10-12 cm, la cap conductorul care se află în borcanaj realizează o mică porțiune orizontală de care fixează două fâșii înguste, după cum vedeți, din șervețele de circa 3 cm sau puteți să puneți exact ca în video. La celălalt capăt fixează un cilindru mic din foliile de aluminiu, fixează capacul pe borcanaj și electroscopul este gata. Ar fi foarte bucuros dacă cineva din voi mi-ar fotografia că a încercat să facă așa un electroscop și că el funcționează. Iar în continuare vom trece la partea a doua lecție. Dragi elevi, în căițele vă descrieți, adică ce înseamnă descărcare electrică, ce e acela fulger, ce e acela tunet, ce e acela tresnet. Acești termeni cheie vor fi folosiți și la evaluarea care vă așteaptă. Deci, după cum vedeți aici, chiar la începutul lecției de la pagina 74, deci iarăși este vorba despre mașina electrostatică. Noi deja v-am arătat video, deci ne aducem aminte că la rotirea mânierii mașinii, pe bilele ei se acumulează sarcini electrice de semne opusă, pe bilele ei, așa, tot mai mari. Ele se acumulează aici în condensatorii aceștia, asta o sarcină de un semn, fie semnul minus, iar în partea cealaltă, pe celălalt condensator, fie de semnul plus, așa. Și când ele ating anumite valori, atracția dintre ele devine destul de mare, da? E ca prin acești doi electrozi. În dependență de distanța care este între dânsii, da? Deci, electronii de pe bilă negativă, da, străpung aerul dintre bile și trec pe bila pozitivă.
Această trecere este însoțită de o lumină strălucitoare, scânteie și de un zgomot caracteristic, pocnitura. În rezultat, deci bilele acestea de sus, ele devin neutre, nu posedă sarcină, adică a avut loc o descărcare electrică prin scânteie. Sferă, și anume cum are loc fulgerul. Deci, dragi elevi, știți că atunci când se nourează, mai ales pe timp de vară, se strânește mici furtuni. Vântul ridică unele straturi de aer în sus, iar altele de sus coboară în jos. În rezultat, norii, care vin de obicei mai negri, da, evident culoare mai întunecată, așa conțin deci bucățele de gheață. Atunci, la mișcarea asta de la vânt și înșiși norii, cum se mișcă ei, între dânsii pe cer, deci are loc contactarea asta între dânsii și are loc fărâmițarea acestor bucățele de gheață, adică ciocnire ale lor. Să știți că temperatura la nivelul norilor este cu mult mai joasă decât la suprafața Pământului. Deci, în rezultat, are loc frecare dintre bucățele cele de gheață care se conțin în nori. În rezultat, are loc electrizarea. O parte a norului se electrizează pozitiv, iar cealaltă se electrizează negativ. Astfel, ca să se producă un fulger, deja fulgerul se poate produce doar dintre doi nori, deci atunci când se apropie un nor cu partea sa pozitivă de un alt nor cu electrizat negativ, așa, și în rezultat se produce deci o descărcare electrică, așa, însoțită de lumină, da? Care se numește fulgerul. Așa. Iar în rezultatul, peste câteva secunde, dependență la distanța de nor, da? Noi auzim și o bubuitură. Rezultatul acestei descărcări electrice, care se numește tunetul. Îi face semnal ce este acel fulger și ce este tunetul. Deci, lungimea fulgerului, să știți că poate atinge valori de până la 15-20 de km. Fulgerul are o lungime de circa 1.000.000 de ori mai mare decât lungimea scânteiei din experimentele cu mașină electrostatică. Deci dacă vă aduceți aminte, atunci când are loc descărcarea electrică dintre nor și pământ, sau un corp de pe pământ, așa, deci iarăși apare o scânteie orbitoare, așa, și la fel o bubuitură, la fel trăsnetul apare în cazul acesta, da? Deci, așa, deci se electrizează prin influența cu sarcină de semn opusă sare la partea viitoare a norului. Deci, descărcarea electrică din partea interioară a unui nor și un corp de pe pământ este însoțită de o lumină orbitoare numită tresnet, așa? Tresnetul de asemenea este însoțit de tunet, adică de bubuitură. Deci, termenii fulger și tresnet sunt utilizați de obicei pentru a denumi descărcările electrice. Deja știm toți că tresnetele produc mari pagube, corpurile inflamabile se aprind, cele conductoare se topesc, obiectele izolatoare sunt sfărâmate, animalele și oamenii sunt izbiți la pământ, deseori arși și uciși. Deci, spre atenția voastră, când se apropie furtuna, imediat părăsiți locul periculoase, vârful dealurilor sau munturi, copaci înalți, stâlpi, etc. Deci, iată, pentru a evita deci, diferite situații de produse de trăsnete, da? Se face paratrăsnetul. Paratrăsnet este și la noi la școală, iarăși când ne întâlnim am să vă-l arăt unde este instalat. Deci, pentru ce este paratrăsnetul? Deci, și ce este acela? Deci, paratrăsnetul este un dispozitiv de protejare a edificiilor de trăsnet
Și acesta reprezintă o tijă metalică prevăzută cu vârf ascuțit, fixată pe părțile cele mai înalte ale clădirilor, ale coșilor de fabrică și ale turnurilor. Tija metalică este legată cu un conductor gros de un corp metalic masiv îngropat la câțiva metri în pământ. Și anume vreau să vă spun că această tijă metalică care este dorit să fie ascuțită. Anume ascuțită. Deci dacă deasupra paratrăsnitului apar nori în carcas, aceasta și corpurile din vecinătate se încalcă prin influență cu sarcini electrice de semne opuse. Acest fapt influențează sarcini electrice din partea inferioară a norilor și la producerea trăsnitului sarcini electrice trec spre pământ prin conductorul paratrăsnitului. Astfel sunt protejate și edificiile din vecinătate. Deci m-ați întrebat pe voi, probabil, dar cum corpul din vecinătate se încarcă prin influență cu sarcini electrice de semne opuse? Deci vă readuc aminte că paratrăsnitul este legat printr-un conductor destul de gros cu pământul, dar pământul, la rândul său, la fel este conductor. Iată, pentru acasă. Deci, să-i exersați 1 și 2. Deci de realizat acești 2 itemi în caietele. Succese!